O ieșit din casă, îmbrăcată cum era, numai a luat o coftă mai groasă de al tata și așa, în păpucei de cameră, a luat și a ieșit și a plecat. De ce pleca? Pleca pentru că permanent gândurile o chinuie, că îi spun că trebuie să întreprindă ceva, că ea reprezintă Domnul, că trebuie toți oamenii să o audă și să o cunoască. M-a apelat persoană de gen masculin, că eu știu unde se află și cine voi căutați. Să nu anunțăm poliția și poate cumva să-i mulțumim. A trecut deja un an. Un an de când nimica nu s-a întreprins. Deși credeam că mai este justiție. Sunt legi pentru oameni răi care au făcut rău, care au profitat de un om bolnav. Auzi, cum te numești? Zic Nicolae. Scoia că vreau să am sex cu... Să am un sfânt Nicole. Și tu ai zis ce? Că eu n-am... Că nu știi carte unde să văd. Când ai înțeles că femeia ar avea probleme de ordin mental? De-am a treia zi, când am înainte de a o duși. Și e un obiect să o iei și să o dai, să o duși, să o aduși? Dar cum se spune, dar? M-am dat-o în prânire și gata. Nu, sus, nu și facem. Cine să ne mulțumește că am ținut-o, am îngrijit-o? Costea deja o mai numit-o, o zis că o flocăit-o, o plesnit-o când se dușea el. S-a dușea vin, nu știu, după ce umbla, și adică mama spune că încuiat-o. Для вас это нормально вступать в сексуальные отношения по очереди? Если добровольно хотят, да. Bună seara! În această ediție continuăm să discutăm despre un caz ce s-a întâmplat acum un an la nordul Moldovei. O femeie de 48 de ani care suferă de tulburări mentale a plecat de acasă având halucinații și a dispărut fără urmă. La a cincea zi de căutări, femeia a fost găsită. Familia ei a aflat îngrozită că aceasta ar fi fost ținută captivă și violată pe rând de către 7 indivizi. Astăzi, fiica femeii cere pedeapsă cât mai aspră pentru aceștia. Aici însă problemă. Rudele știu că încă un an în urmă a fost pornit un proces penal, dar de atunci lucrurile nu se mai mișcă, spun acestea. Iar cei 7 indivizi sunt în libertate. În ediția precedentă l-am auzit pe unul dintre ei, Nicolae Stavarache, care neagă faptul violului și spune că relațiile sexuale întreținute cu femeia erau benevole. În această seară îi vom auzi pe alți 3 presupuși violatori. Unul dintre ei a acceptat să treacă și testul la detectorul de minciuni. Iar acum să auzim ce povestește șoferul care a preluat femeia din drum și cum a dus-o într-un sat la 40 de kilometri distanță. Atenție la ecran. Eu am venit la Cluj, era noapte, ploua și era frig tare. Și eu am venit să apropie de mine și m-a întrebat, mă, ta unde te duci? Eu zic că eu mă duc la El zice că e mă te rog și pe mine până la că eu mă duc la fata mea de Eu zic, cum pot fi eu? Eu am soția acasă, cum se duc eu pe tine? Și să-i spun eu la femeia mea, de unde am adus eu în noapte? Eu te rog ca pe Dumnezeu, mă, ta dacă îmi faci bunătatea asta, eu mă duc acasă, vin cu fata mea și fata mea să te mulțumească. Am venit la un vecin acolo, Mahala, și la unul. Nu vreau să prinează doarme la dânsul. Mi-a zis la verșorul ei. La verșorul ei, am intrat, am bucănit la omul. Și ala, eu zic că-i frig, așa l-au prins foc. O încălză mâncare. Eu am întrebat, cine ești tu? Zic, tu nu ești fugită de pe undeva? Zic, mâini pe mâini, n-am probleme cu poliția. Încă așa făcut o stopcuță de gen. Și așa l-au pus o leac de muzică și ne-am culcat. Eu dimineața m-am sculat, m-am îmbrăcat, m-am dus acasă, nici cu gândul. Nici cu gândul. Când la mine, gata, e mort, de tăți morți. Nu pot să știu așa. Să ia mie să-mi întreba, că ea să spui, că e singură. S-a murit nervul. Acest bărbat afirmă că nu a întreținut relații sexuale cu mama ta și uite că face referință și la propria impotență. Dar mama ta ce a povestit? Mama a povestit că ea nu așa s-a adresat la dâns și el din start i-a spus că dacă îmi face sexual... Mă satisfaci sexual? Da, ce eu? Că mama deodată spune, nu, nu merg, dar unde erați după o femeie singură și ce s-a gândit ea? Și a mers, da, noaptea și ei nu a făcut. El zice că da, s-a culcat, mama tot spune, da, a doua zi dimineața au spus că i-a făcut. Sex oral, dacă a vrut omul, și-o lua și s-o duce și s-o lua de o grijă. Dar pe ce, dacă
Hai să auzim de la mama ta ce s-ar fi întâmplat cu ea în casa lui Constantin. Atenție! Adesul era un frig și o mizerie. Tot am băut vin, că n-am avut apă. Am gătat ceva de mâncare și am găsit niște macaroane crude. Fidea și am mâncat. El zice, nu cumva ai fugit de la psihiatrie. Dar eu zic, nu, nu vroiam să spun că am fost la psihiatrie. Zic, nu, sunt mila Domnului și împlinirea tuturor dorințelor. Ei s-au folosit de mine, dar nu cât tare mă obișnuiesc. Nu mă obișnuiau așa de tare. Dar ia câte raport sexual am avut cu dânsă, da? Numai când a venit sâmbătă, când a venit Sergio cu Mihail, ei au intrat și Costea zice, curvă, vacă, și m-a flocăit. Și ei zice, hai la noi, că la noi tot este televizor și ai să vorbești de la noi. Eu deodată nu vreau să mă duc, dar pe urmă vreau să mă duc că Costea era așa un pic mai dur decât alții. M-am dus cu dânsă totuși. M-am dus cu Sergio Aista și cu Nicolae și cu Mihai. При всем моем сочувствии к героине, я бы все-таки не полагалась на ее слова и не доверяла бы ей целиком и полностью тому, что она говорит. Мне очень жаль, но я бы не верила. Это первое. Второе, очень адекватное поведение женщины. Да, мы видим, мы слышим то, что она говорит, весьма ну, целостно, логично, все правильно. Но при этом есть голоса, которые она слышит у себя в голове, и согласно этих голосов она и действует далее, и вступает при этом в отношения с мужчинами. Коллега, вы можете подтвердить, что шизофреники, они впадают в регресс, да? У них есть свой мир, свои фантазии. Se intercalează realitatea cu fantasmele trăite din interior, respectiv ei nu pot foarte bine să separe ceea ce este real de ceea ce este cumva văzut, auzit, simțit de ei. Da, dar o spune foarte clar, consecutiv, ține minte toate numele, știe fiecare dintre participanți ce a făcut. Da, nu poți să compui asta. Eu trăiesc cu dânsa de 7 ani de când e bolnavă. Eu știu foarte bine când deja mama le compune, le inventează și da? Când nu. Ea parcă este total paralel și sunt da. Momente de remisie când ea ia tratament și când este da, bine. Da, desigur. Это может быть ее выдумка. Когда ребенок провинится, для того, чтобы избежать наказания, он начинает говорить одно и то же и повторять, что он невиновен. Вот. Я могу предположить, что в ее голове для того, чтобы избежать наказания. А со слов Николая я понимаю, что она не очень хотела возвращаться обратно домой. И я могу предположить, что она все-таки понимала, что то, что с ней происходит. Единственное, кто обманывает, это вот водитель автобуса, да, вот он, извините, но я как специалист очевидно вижу, что он придумывает, да, что надо рассказать, как правильно рассказать. И тот факт, что он говорит о том, что у него не было сексуальных отношений с этой женщиной, я абсолютно не верю. Colegii mei l-au găsit pe bărbatul despre care se vorbea anterior, pe nume Constantin. Iată ce ne-a povestit el despre cele întâmplate. Atenție! Ce că ea, că ți-am adus o fă și vrei cu dânsa. Ea ca aici ea nu a fost castrulea și eu ușesc pe divanul ăsta. Zic, ea nu ești ubirea și că era castrulea și era spart. Și zic, ea uși pute. E, zic, eu sprințesc, eu nu. Și cum să dăm, așa, ea poc, așa, ea intră și gata. Și mai mult nu i-a făcut nimic. Suntem boli, nu i-a intrat în bot. Eu așa, așa prost în frunte, așa, am pălit-o și gata. Zic, ea nu bieșe, zice că vrea ceai de lioane, vrea pâni cu icra. Ei zic, nu zic că e Maica Domnul și au fost 7 mănăstiri. Și, a, ies, pune la televizor și asculta și Bastrăga Iuri Șatunov, Istrati. Dar i-a propus relații? Nu, nu mi-a propus nimic, eu i-am zis trează cu numele școală. Eu prost eram bat, eu poate fost trează, dar eu am spus așa deodată, când și ea ca Coroșanu, las Coroșanu să răspundă. Coroșanu a adus-o, el și... Am blat prin sat și cata un zou preasă. Da. Las că el a mai adus vreo două la mine, așa am tot bine, nu le-a dus și acasă. Pe una au găsit-o prin, pe la Alexandren, prin arături moartă. El nu a dus la dânsă acasă și l-a adus-o la mine, tot iarna era. Zic că ieța e nireasa și putin mă, te zicea că un... Cine le-a dus la mine? Eu zic că două dată le-a dus cu vaznagrăjdenii.
Că ei au sunat pentru vaznagrădeni, că o arătat pe televizor dânsa. Constantin s-a folosit de ea? S-a culcat și el cu ea? Eu nu știu, că eu n-am fost în casă dânsa. În casă la el nu ai fost? Eu n-am fost. N-am fost la dânsa. Ce a povestit mama ta? După... El s-a cert că femeia asta, eu n-am avut relație cu soțul, eu vreau sex, mult sex. Eu așa și spune, eu îmi fac rușchi, așa spune. Că eu vreau relație, vreau sex. Spun că n-am avut, că dacă n-ai să faci relație cu mine, primire, până la școală. Este așa o caracteristică a tulburărilor mentale și a gradului cognitiv scăzut. Fiziologic, aceste persoane pot avea tendința și necesitate sexuală mai ridicată decât ceilalți oameni. Deci este explicabil. Este explicabil, da, da. Eu să-mi adresez fetei, femeii. După asta, mama ta a mai fost dusă într-o casă? Da, vreau mai întâi să mai fac o remarcă. Că deși minte primul domn, că nici nu-i pot spune nici domn, bărbat, nici om, nici cum. Eu. Valera sau cine? Valera. El spune că ploua. Nu ploua atunci. Atunci era una din nopțile cele mai geroase. Iarăși e un indiciu că el minte. Minte. Și acolo el a spus, mama, eu spus că s-o ducă, nu știu, într-un sat. El a numit un sat care eu îl cunosc. Cunosc ce-a spus, însă mama n-are cum să... Nu a fost niciodată în satul ăla. Ea asociază tot cu ce știe și are în minte. Adică în satul ăla n-avea cum să-l spună. Uitați-vă deja că el iarăși cum a mințit. Dar poți spui, например, dacă el așa, a zis că s-a zis, la Constantin. Dacă nu am vrut să aibă cu dânsul, ea nici n-avea sui în mașina. Voi toți ați văzut că ea nu spune nu, ea nu poate spune nu și voi toți ați profitat. Mama spunea, împlinirea tuturor dorințelor și a mele și a voastre și poftim, hai să ne împlinim dorințele. Dacă nu vreau, eu nu fac cu deasupra lucru. Așa, Constantin. Poți mai p***ați acolo mult și ghid. Te rog frumos să te abții. Tu ai drept, spui nu, dar ea nu putea numit și ala spune nu. Ea știa numai că trebuie, ea se simțea obligată, ea știa că trebuie venită de la Domnul și trebuie să îndeplinească la toți dorințele. Iată, în momentul și ala așa se credea. Cum? Așa, Constantin, după asta, Constantin. Da, Constantin, vă zic, ăștia au dus-o la Constantin, asta era vineri. M-am auzit, toată ziua aia s-a aflat la dânsul, iarăși apă nu băut, nu mai vine, odată nu băut o zi întreagă apă și încă o jumate, sau cine știe încă cât. Mâncare, mâncare numai niște macaroane crude și o bucată de pâine uscată. Și atât, o zi întreagă și încă o noapte. În ziua aia, el... O mai insistat odată să-i mai fac sex oral. Iată atunci m-am auzit categoric că nu vrea și el atunci iarăși a numit-o și mama nu s-a putut opune. Da, și după aia... Deci noaptea... el neagă că ar fi avut relații da, sexuale neagă, cu mama, dar mama de confirmă. Ori, așa că nu are cum, desigur. Mișa cu Siroja când au luat-o de acolo, pe plângesc. Dec mă păi da, cu voi. Că mama îl numea deci Constantin. Deci ea plângea și voia să scape de Constantin și da, să plece din casă. Da, așa plângesc Siroja cu Mișa. Chiar vreau... Sergiu cu Mihail au da, povestit așa. Da, așa plângesc că ea plângesc, mă duc cu voi. Dar haideți să vedem ce își amintește femeia despre asta. Atenție la ecran. M-am dus cu Sergiu ăsta și cu Nicolae și cu Mihai. Mi-au dat apă să mă spăl, m-am spălat. Mi-au dat niște salată să mănânc. Mi-era foame. Televizor era, dar n-am mai vorbit la televizor. Ori că așteptam o oară, nu știu, eu așteptam o oară 7 să vorbesc la televizor. I-am auzit pe dânsă cum vorbeau ei între dânsă. Eu fugit de la psihiatrie, uite că e în păpuși de odaie. Și aici este ea. O caută poliția, dar eu aș mai ține o două săptămâni să-mi facă curat, să-mi facă mâncare, să... Ei vorbeau încet, nu că să aud eu, dar eu am auzit totuși. A rămas cu Sirioja, noaptea, da, m-am făcut cu dânsul, relații sexuale. A venit unul Vasile, el a zis că-s Vasile, dar Sirioja este tot el îi chema, Sirioja îi chema pe dânsă. Haide și-ți facem. Tot am făcut numai și gata. El mai vroie, dar eu nu vroiam, dar Sirioja zice, haide, fă. M-am speriat la un moment dat și am făcut relații iară, am avut cu Vasilea ăsta. Ei chiar au crezut că eu sunt mila Domnului, dar poate eu râdeau pe urmă, pe la spate, nu știu. Țineau de relații sexuale, alte dorințe n-aveau, m-au folosit. Duminică am tăiat o gâscă, am făcut mâncare,
friptură, am luat și-am copt pâine, că avea trei băieți. Sergiu îi spune lui băietul lui, așa mai mare, hai și tu, și nu vrei să mergi să faci relații. Dar el zice, și cum atale, tata-i. Ea că nu ți-mi minte precis și nici. Ori Mișa, dar mai degrab Mișa spune, că du-te și tu. Dar Mișa spune... Cui? Copilului? Are 16 ani. Cine i-a spus? Moșniu oricăsir, ea ca dintre ei se dă unuță. Sau taică-sau sau moșul tău? Da, da. Și aici vreau să... Și învacat azi treabă. Deci tu poți să confirmi asta. Înseamnă că femeia nu minte, ea nu inventează. Asta am fost eu, și drept eu zic și drept. Dar ce tu zici că ar fi invenții de femei? Nu a fost vorbi de astea că ne șoptim și ceva. Noi vă tare vorbim. Вопрос к вам. Вы встречаете женщину, которая говорит, у тебя есть телевизор, я хочу в него поговорить, хочу пообщаться с людьми через телевизор. Это нормально? То есть этот человек имеет расстройство психическое или нет? Ее для Дэнса вообще-то ворба сана может. Изначально все, никто не отрицает, все об этом говорят. Сережа, хочу поговорить Сережа, в телевизор, у меня есть телевизор, у нас есть там телевизор, то есть все... свидетели, ну, которые дают показания, они говорят одно и то же. Кто нашел на кость около содука? То есть все знают о том, что с самого начала, что женщина психически нездорова, то есть у нее есть проблемы, она, ну идем сейчас в телевизор, там поговоришь в телевизор, не сегодня, там все. Это же заманивали ее этим. То есть, давай пошли у нас, там тоже есть телевизор, там поговоришь. То есть здесь уже не получилось, пойдешь к нам поговоришь. Потом мне говорят, что на третий, на четвертый день они только понимают, что оказывается, что-то с ней не в порядке, давайте мы с родными попытаемся связаться. Сразу не хочется с женщиной сказать, а ты откуда вообще? Что ты тут делаешь? У тебя есть родные, может быть, им позвонить? Ну, я вам требовал Валериса Карлу Дуза, сколько матусов для Белс. Да и куда, и у нас-то, ну, что. Dar tu ai știut că ea este căutată de cineva? N-am de poliție, de rude, de familie. N-ai știut. Eu n-am știut. Deam când deam noi am aflat televizor. Нет, я знаю точно, почему? Потому что прежде чем дать сюжет на телевидение, я разговаривал с сыном, и он со мной советовался, стоит ли давать это объявление и говорить о возможном вознаграждении. Ну, возможно, Николай не смотрит телевизор, возможно, он не знал. Не смотрит. Но сразу после этого сюжета почему-то сразу же звонок в тот же день. Ага, то есть вы считаете, что кто-то из них все-таки видел это объявление именно по телевидению? Они знали, что ее ищут, они знали, что ее ищут. Ну, и она ждет, ну, и поняла, с ней утела новость, да я с кем была. Asta am înțeles, dar de atunci, de unde știai tu, Nicolae, că trebuie să o predai rudelor? Eu am zis că de vreun număr de telefon. Că eu învăț de-am asta trei zău fost, că eu învăț de-am ceva ne tot. Ceva... Așa? Și de-am zis că sun rudele să vii să o iei. Și am zis că așteptăm alea că sunt sărias, nu mai văd pe sat, un altă, că nu își vorbi. Dar spune-mi, te rog, cum reacționa Sergiu când tu, alături de moșul tău, hai să zic, vizitați femeia aceea la el acasă? Vizitați ca să nu zic că v-ați culcat cu ea acolo. Sergiu ce spunea în acel moment? El spunea că e vrea ghine, nu scudea să la nu puneți. El v-a invitat? Nu, nu am venit așa în goțică tare. Păi, vrea femeie binevol ghine, nu? V-ați dus acasă, gata. Așa a zis el. Da, așa a zis. Cos că nu trebuie nici aici. Sergiu, stăpânul celei de-a treia case în care a fost dusă femeia, se află acum în culise. În curând, el va intra în platoul nostru. Cum își justifică el faptele comise, vom afla în câteva clipe. Dar mai întâi să-i auzim pe experții noștri. Într-un an de zile, de când se tăracanează acolo procuratura, poliția care primește leafă bună, a ăștia gospodare ăștia și puteau să mai facă într-un an de zile. Trebuie de văzut după urmele lor. Și au mai făcut. Omul nepedepsit, el rămâne, da, el că rămâne împărat, la el rămâne haiduc. Ei, haide-vă să încep. Toată noaptea, ia ca așa, eu îi ziceam, dă-mi pași să dorm, e să râde și tot, mai ghiontec, eu te vreau. Poliție? Открыто сказала, не пишите заявление, забирайте заявление, не хотим это пускать, то есть не хотим шумихи. Ничего фиал де кондиционат, ничего фиал де аменда, ничего фиал де ори ремунерате де мунка. А тим пус фемея са фака секс ку думня вастра?
Я бы все-таки не полагалась на ее слова и не доверяла бы ей целиком и полностью тому, что она говорит. Мне очень жаль. Se intercalează realitatea cu fantasmele trăite din interior. Ea se simțea obligată. Ea știa că trebuie venită de la Domnul și trebuie să îndeplinească la toți dorințele. Eu n-am avut relație cu soțul, eu vreau sex, mult sex. Nu mai vin, eu dat, nu băut o zi întreagă apă și încă o jumate, sau cine știe încă cât. Mâncare, mâncam numai niște macaroane crude și o bucată de pâine uscată. Și atât. Vă reamintesc că în această seară discutăm despre un caz ce a avut loc într-un sat de la nordul Moldovei. O femeie de 48 de ani care suferă de tulburări psihice ar fi fost violată rând pe rând de 7 indivizi. Pe 3 dintre ei i-am auzit deja, iar acum în platoul nostru va intra Sergiu Cernovski, în casa căruia femeia dispărută s-a aflat timp de 3 zile. Sergiu, vă așteptăm! Sergiu, câți ani aveți în primul rând? 40. 40, mulți înainte. Sunteți un bărbat deja cu experiență de viață, cu 2 copii. 2 aveți? 3. 3. Acum nu stau cu dumneavoastră. Nu, eu luat la internat, n-am avut lumină, băiat cel mai mare o strica ferestrele, un altul și trebuie să fac să... Vă rog să ne spuneți, cum a ajuns acea femeie la dumneavoastră acasă? A ajuns, a fost un bărbat Costea și o adus-o la mine într-o seară, a venit la mine. El a adus-o sau... El a venit cu dânsa și a zis că este o persoană, vrea să distreze și... Și eu i-am zis seara, dacă erau copii acasă, i-am spus că... Nu-mi trebuie de strade și el s-a dus atunci seara. Cu tot cu ea? Cu tot cu ea. Și tema a doua zi am fost și am luat-o la dânsul. Am fost la dânsul și ei era acolo. Zicem să vedem și femeie. Dar și... de ce ați venit și ați luat-o? Vă zic că mănâncă macaroane, zic că să mai margă, că eu eram mai sfădit cu femeie și de numai copii acasă. Și zic că vine acasă la mine, mai faci mâncare, mai faci curățenie, mânca și ceva, când te iei, tu găsi că am făcut cu dânsa niște zamă, am penit acolo și... Dar de-n pe urmă am văzut a doua seară că e bolnavă, leacă și... Cum ați văzut că e bolnavă? E toată noaptea, ea ca așa, eu îi zicem, dă-i pași să dormi, e să râde și tot mai ghiontec, eu te vreau și ea ca așa, o ținut cam aproape tot noaptea. Și asta vi s-a părut straniu? Stai, că cum straniu, că așa eu știu că atare bărbații pot să-i ceară de la femei, când vrea bărbatul, nu chiar... Dar am auzit că unul dintre prieteni... Sau chiar dumneavoastră, poate, i-ați fi propus-o pe această femeie și unuia dintre feciori? Nu, asta a fost poate în glumă așa ea, dar feciorul are 16 ani, el s-a dus, aș de casă. Cine a glumit așa? Dumneavoastră ați glumit așa? Nici nu țin minte, eram atent și eu, și Colea, și Mișa, așa. Cine i-a propus? Mișa, nu știu, vorbiți, că nu... Asta în glumă a fost, nu a fost în serios. Față de dumneavoastră? Nu, da, dar nu a fost în serios, nu așa am glumit. Эта женщина, она была свободная? То есть она могла уйти в любой момент, когда хотела? Ну, это, как сказать, у меня даже и сейчас поставил дверь замком, а тогда и днем, и ночью была дверь открыта. То есть, могла уйти в любой момент. То есть вы ее не закрывали? Не закрывали, без проблем это было. Могла уйти хоть и ночью, и днем, и это самое. Я даже уходил куда-то там помогать, и то соседу, то кому-то. Она оставалась дома, потому что я не мог забирать ее с собой. Сергей Черненко, а до чисто тряка тесту лады sectorul de minciuni. În această seară vom afla cât de adevărate sunt declarațiile bărbatului. Până atunci, să vedem cine a mai povestit bărbatul atunci când colegii mei l-au vizitat acasă. Atenție la ecran. Eu dormim cu dânsa aici și în partea aceea dormim copiii după sub. Chiar și uita tot la televizor și dacă lucra. Că se ruga, că ei spune că e sfinț de țară, am văzut-o că ei bolnav. Și de-am cum era, spre dimineață, nu avem să o duc de acasă ziua samovar, lume sau... Și de-am așteptat până seara și m-am pornit să o duc acasă.
În toată această istorie, cel mai mult ne-au surprins oamenii legii. Cu câteva zile înainte de înregistrarea acestei emisiuni, echipa noastră de filmare împreună cu fiica victimei și expertul nostru jurist, Dorin Podlisnic, au fost la Procuratura Raionului Sângerei. Am mers acolo pentru că, de multă vreme, partea vătămată nu mai putea afla nimic despre mersul anchetei. Ce am reușit să aflăm ne-a uimit pe toți. Atenție la ecran! Înainte de a merge la procuror, fiica victimei presupusului viol l-a rugat pe expertul nostru jurist, Dorin Podlisnic, să-i reprezinte interesele. Dumneavoastră, ați fost informat ceva despre dosarul ăsta, cum derulează? Practic nimic. Ați făcut careva cereri, poate câte organ de urmărire penală, solicitați careva acțiuni să fie făcute sau nimic? Nu, altceva nimic n-am făcut. Ne-am lăsat în speranța că, adică tot și o să meargă, mă rog, corect după lege și o să-i tragă la răspundere. Având în vedere că și reprezentantul părții vătămate nu cunoaște detalii care ar face lumină sau ar aduce o claritate în ce s-a făcut până la moment. Și acum urmează să începem tot cu documentarea situației. Doar că vizita celor doi la procuratura din Sângerei nu a durat mai mult de 5 minute. Răspunsul primit de la oamenii legii i-a lăsat mască pe ambii. Deci, ceea ce am aflat astăzi în incinta procuraturii m-a lăsat fără cuvinte pe mine personal, cât și pe reprezentantul părții vătămate și, vă zic sincer, este o situație care, în genere, nu poate fi la moment nici comentată, nici apreciată, având în vedere ceea ce se întâmplă. Ne-ai băgat pe toți în intrigă, Dorin. Te rog să ne spui ce ai aflat acolo. Da, deci în ziua când noi am mers cu fiica victimii la procuratură, dumneavoastră tot îmi povestea pe drum până ajunge că s-a pornit un dosar penal în februarie 2020 și că tot primea scrisori că urmărirea penală este în derulare și respectiv noi ne-am prezentat la procuratură ca să aflăm la ce etapă e dosarul și ce mai au de făcut pe acest dosar penal. Prezentându-ne, am aflat că de pe 2 decembrie dosarul în genere în arhivă a fost încetat și se află în arhivă undeva pe sprăfuiește acolo. Deci persoanele au fost scoase sub urmărire penală. Da. El este în arhivă, este încetat, persoanele scoase sub urmărire penală pe motiv că în acțiuni nu se întrunesc elementele constitutive ale infracțiunii prevăzute articolul 72. Voi ați știut despre asta? Despre clasarea? Clasată a fost? Nu? Nimic? Nu. Mai ales că pe 18 noiembrie ne-au chemat și ne-au dus la cunoștință rezultatul de la expertiza psihologică-psihiatrică. Și ne-au asigurat că o să aibă loc urmărirea penală mai departe. Zic, și eu așteptăm, vedem și mai, ce o să mai facă. Dacă încolo peste două săptămâni și să închizi dosarul, nici măcar, nu știu, să te faci că lucrezi, nu că... Iată ce explicații ne-a oferit ulterior procurorul Dumitru Ceaica, referitor la acțiunile sale. Expertiza medico-legală a venit cu răspuns că vătămări corporale pe corpul victimii nu s-au detectat. Cu referință la expertiza psihiatrică prezentă victimii, s-a stabilit că victima într-adevăr suferă de o maladie psihică cronică, reieșind din aceste circunstanțe, în corroborare cu toate acțiunile procesuale și probe care acum administrate la faza urmării penală, s-a decis asupra clasării procesului penal. Însă, la moment, ordonanța dată este contestată și se decide asupra reluării urmării penale, deci vreau să spun că nu este decizie finală. Confruntările vor avea loc după dacă se va decide asupra reluării urmării penale. Decizia nu este finală pe caz, vor fi aplicate acțiuni suplimentare pentru a stabili toate circunstanțele cazului. Eu nu sunt potrivit pentru a efectua o anchetă, a asigura caracterul complet și obiectiv al urmării penale. Orice hotărâre care o adoptă organul de urmărire penală neîntârziat se informează părțile interesate. Reprezentantul părții vătămate, măcar trebuia să fie expertul scrisoare, că uite ce hotărâre s-a adoptat. Alt moment este acela că tot atunci am obținut hotărârea prin care a fost scoși sub urmărire penală persoanele care au fost audiate în calitate de bănuiți. Pozițiile lor, acelor care au participat la toată această presupusă infracțiune, până când să zicem așa, da, convențional, toți au declarații diferite. În mod normal, când există declarații diferite între părți, se fac confruntări.
să fac confruntări pentru a elimina divergențele și a stabili circumstanțele și adevărul. Confruntări nu au fost făcute. Doi. Nouă ni s-a comunicat, iată chiar acum prin interviul ăsta, despre expertiza psihiatrico-psihologică în privința victimii. Da, expertiza psihiatrico-psihologică a arătat că doamna suferă de schizofrenie paranoidală și adică în motivarea hotărârii s-a indicat că toate acțiunile au fost cu acordul doamnei. Deci, în primul rând, odată ce persoana este declarată cu capacitate de exercițiu printr-o diagnoză psihiatrică formulată de specialiști în domeniu, automat poziția ei nu trebuie luată ca bază. Pentru că diferența dintre viol, unde vorbim de raport sexual forțat, și articolul 172, care spune că satisfacerea poftelor sexuale în mod pervers poate fi, deci, atenție, poate fi prin constrângere fizică sau psihică, și mai departe urmează ceea ce se referă la cazul nostru. Ori prin imposibilitatea victimii de a-și manifesta voința. Care voință poate să o manifeste o persoană cu diagnoză psihiatrică, schizofrenie paranoidală? Deci, în primul rând, în cazul dat, noi aveam de-a face cu o componență de fracțiune curată, care nu trebuia luată, știți cum, a fost cu acordul doamnei. Doamna nici nu înțelegea ce se petrece cu ea. Dacă noi am studiat mai atent concluzia parvenită a expertizei psihiatrico-psihologice, este așa o frază foarte interesantă în această expertiză, spune că dumnezeu nu conștientiza ceea ce se petrece cu ea. Am auzit chiar de la procuror că ați depus o contestare. Ce vreți să obțineți mai departe? Deci, în primul rând, făcând cunoștință cu ordonanța respectivă, cu hotărârea adoptată în prezenta cauză, am depus o contestare prin care am solicitat anularea acestei ordonanțe, reluarea urmăririi penale, am invocat și niște probe noi, cum ar fi niște înregistrări audio, am solicitat să fie audiat și domnul în cauză care a preluat-o pe victimă nemijlocită în această seară și am rugat, chiar dacă... Deci vreau să fac o remarcă aici, că s-au omis careva acțiuni de urmărire penală, ori nu știu, nu vreau să critic sub aspectul de incompetență sau de interes material sau de, să zicem acolo, alte capacități, dar se creează impresia, oricineva n-a vrut să lucreze în prezent cu azi, oricum a avut un alt interes decât acela, de a audia sub toate aspectele este legate de profitarea asta de văzând că persoana nu se poate expune, nu se poate să zicem, să autoimpune printr-o părere concretă, fiecare a început să profite de ea și organul de urmărire penală, când a audiat toate persoanele, le-a audiat. Eu am impresia că acolo a fost pus doar o întrebare. Povestit ce s-a întâmplat? Și fiecare povestea și ofițerul a înregistrat, că de obicei un ofițer de urmărire penală, audiend un bănuit, da? Văzând declarația, apar întrebări. Da, referitor la ce a spus anterior, ce puteți mai adăuga? Sau, adică niște întrebări sau capcană, întrebări provocatoare, întrebări concrete. Acolo nu era. Spuneți-mi, vă rog, de la contestarea voastră, aveți deja o decizie? O decizie la contestare, la moment, încă nu o avem. O așteptați, încă. Dar eu sunt convins la 100% că cazul o să fie reluat, având în vedere faptul că noi am depistat. Chiar însă și noi n-am văzut tot dosarul, să mă înțelegeți corect. Eu am văzut doar hotărârea care a fost adoptată. Dar însă și din hotărârea acelea atâtea erori am depistat, că eu sunt convins că însă și faptul că noi am văzut doar hotărârea, o să fie reluată urmărirea penală la 100%, fără niciun fel de rezervă. Vom urmări neapărat cum se vor întâmpla lucrurile mai departe. Vă reamintesc că în această seară vorbim despre un presupus viol care ar fi fost comis anul trecut într-un sat de la nordul Moldovei. Timp de 4 zile, 7 indivizi ar fi profitat rând pe rând de o femeie de 48 de ani care suferă de tulburări mentale. Am reușit să discutăm cu 3 dintre presupușii violatori care neagă acuzațiile și afirmă că totul a fost benevol. Printre ei se află și Sergiu Cernovski, care a venit astăzi la noi în platou și a acceptat să treacă testul la detectorul de minciuni. Haideți să vedem cum a decurs acesta. Atenție la ecran. În prezența dumneavoastră, a fost impusă să facă sex în perioada aflării lui în casa la tine. Cunoștea că este căutată de rude și poliție? Nu. Ai propus cuiva să facă sex? Nu. Ai folosit de starea psihică ca să faci cu ea sex? Nu. A propus cineva fiului tău să facă sex cu? În afară de testul poligraf, au fost chiar și anumite emoții din partea subiectului testării, care
au arătat faptul că el minte și nu spune adevăr. Deși persoana a dorit să ascundă careva detalii, în urma testului poligraf s-a stabilit tot adevărul. Unde a mințit bărbatul și unde a spus adevărul, aflăm imediat. Sunteți gata să auziți rezultatele testului? Da, să vedem. Dar vă rog să-mi spuneți, înainte de a anunța aceste rezultate, au fost momente în care nu ați fost sincer în timpul testului? Nu, poate că eu acolo, deci o întrebare, că avem emoții, că nu întâți o trec poligraful. Aveți emoții de la poligraf? Și așa spune. Nu și de la subiectul testului? Că e ceva, tot am mai uitat de atunci, că eu trecut multă vreme. Haideți să trecem la întrebări. Una dintre aceste întrebări a sunat în felul următor. Ați știut că femeia era căutată de rude și poliție? N-am știut. Ați spus nu în cadrul testului. Da. Spus că nu. Și ați spus un neadevăr. Nu, ăsta e adevărul, că n-am știut, n-am avut de unde să știu. Iată încă... Testul poligraf arată altceva, Sergiu. Ea adică ne-a spus, doar de e cu caut, că eu fugit de acasă, că bărbatul bate și că o fugit de acasă. Și poate de la asta eu mă gândim că e cum, e ca deși, că eu, dar n-am știut cu caut, că televizor sau una. Înseamnă că totuși ați știut ceva. Eu a spus, bărbatul bate și nu vrea să întoarcă înapoi și cum... E că poate de la asta m-am greșit, e că spun asta în mașină. Și asta, dar am văzut o altă întrebare care a sunat în felul următor. Ați dorit să obțineți o recompensă materială de la rudele femeii? Spus că nu. Ați răspuns nu. Rezultatul testului la poligraf arată că aici ați spus un neadevăr. Chiar neadevăr. Eu pot să dau. Pentru asta că când mama când a ajuns acasă, când am dat pasă de, care... De asta, de recompensă. Hai. Dar până atunci n-am știut. Da, dar voi ați insistat. Noi, mama a ajuns acasă, mașină, deja trec o oră, două, ei adică tot suna. Și ăsta, și ăsta. Sunau și tot așteptau. Da, să venim și să le aducem bani. Că, îți spun București, scoi, vrei, pui București, spune. Da, dar pui într-una și dar eu nu i-am zis, nu i-am zvonit la greu, dar eu n-am sunat. Nu i-am zis, nu i-am zis, nu i-am zis, nu i-am zis că dă-i bani, dă-i, el sunt gurel, mi-a zis. El ce-a zis, soțul meu ți-a vorbit despre asta, după ce voi deja insistați, deja. Și noi, după ce am aflat ce ați făcut voi, noi așa am încercat soțul meu să vă stragă cât de cât și să vă întâlnească a doua zi. Dar ei singuri insistau, sunau dar și mi spuneau despre. Dar, apropo, de ce să vă întâlniți a doua zi cu ei? Că deja noi știam ce-a povestit mama și vroiam să-i găsim a doua zi. Ați venit cu poliția? Desigur. A treia întrebare din test a sunat în felul următor. Femeia a vrut să plece din casa dumneavoastră? Nu vroie că e că băieții erau când îți duce unii mă duci. În cadrul testului ce ați răspuns? Nu. Rezultatul testului arată că ați spus un neadevăr. Și vedem și aici, că e că băieții erau toți când îi defajă. Și ei nu vroie să duc, că noi am vrut să ducem la Costea să vii omul și al care o adus un colo și să vedem. Eu că am întrebat unii mă duce. Eu nu vroie la Costea să o duceți voi. Eu m-am întrebat când am dus, mă duce la om. M-a întrebat, cum mă duceți? Că nu știu să o trimitem, că eu nu știu de unde o vei. Nu știu de unde o vei. E când l-a văzut-o, doamne, de ce așa de greu. Ea înțelegea că vroia găsită mai repede. Pur și simplu, singură nu se putea duce. Cum vroia, dacă e să uita? Ea stătea și așteptea să vină să o luăm. Da, de ce așa greu e de mine? Când i-a spus, dă-i pe sui mașină. Prim cuvânt cam așa, că am deschis ușa, dați-i voie să prim mașină. Ori mua tu, asta... Prima, vorbă spus, ți-am spus ca să mă găsească. Și cu cine te-ai legat tu? Era ușa deschisă, să duce la lucru, să duce la lucru. Voi înțelegeți foarte bine femeia și ei în avea unde se duc. În primul rând s-a aflat într-o localitate străină, în bine. Dar trebuie să o țineți, să o țineți acasă. Nu, dar cum, dacă e psihică bolnavă, trebuie să o țineți acasă. Că ta țineancă și trășadă cu dânsă. A propus cineva fiului dumneavoastră să facă sex cu femeia?
Eu îți dau o dată, nu mă ating, da, nu știu care e drept. Mă ating cu forță. În cadrul testului ați răspuns da. Și a fost un adevăr. Și ultima întrebare. Ați impus femeia să facă sex cu dumneavoastră? N-am impus-o. Ați răspuns nu. Și ați spus un neadevăr. Și cum? Și nu înțeleg. Aici поражает. Я не знаю, насколько это правильно, насколько нет. Может быть, родные этой женщины, да, мы имен не называем. Может быть, скажут, что я неправильно поступаю. Но с первого дня, когда пришла полиция и забрала этих людей, взяла у них показания, с первого дня, в тот же день, мне звонил сын и говорит, они со мной пытаются договориться, пожалуйста. То есть давайте замнем это дело, родные не дадут соврать. Полиция открыто сказала, не пишите заявление, забирайте заявление, не хотим это пускать, то есть не хотим шумихи. Это правда? Da, în genere când noi prima m-am găsit-o, nici n-aveau de gând să se intereseze. Unde a fost femeia asta, 5 zile? Și cu cine a fost? Și eu a făcut? Nimic. Da, Doamne, că aceste cazuri, acest caz care este strigător la cer, să fie primul și ultimul aici, la emisiune Vorbește Moldova. Dar vreau să vă spun. Oameni buni, dacă se întâmplă la dumneavoastră ceva, o nenorocire, un viol, bat jocuri, așa cu ceea ce avem noi astăzi la emisiunea aceasta, veniți deodată la Vorbește Moldova. Nu plecați la procuratură și la poliție, că o să fie clasat dosarul și toți o să primească bani mai departe, lucrând până la pensie. Veniți deodată, într-o oră jumătate, la emisiunea Vorbește Moldova, noi am aflat tot și nu s-a descoperit într-un an de zile. Я думаю, что если дело в руках Дарина, да, то справедливость восторжествует и наказанный будет наказан. У меня же обращение к дочери. Я слышала, что отец, я не знаю, это сожитель либо отец, избивал эту женщину. И я допускаю, что это правда. Она у вас не один раз уходила из дома. И вы знали о том, что это может повториться. И на вас лежит ответственность за вашего родителя, который не в состоянии контролировать себя. Вы извините, но мне кажется, что мы, как дети, должны заботиться о своих родителях, которые не в силе позаботиться о себе. И если бы был надлежащий уход за мамой, возможно, поместили бы в клинику, либо наняли того, кто мог бы находиться рядом с ней, такого бы не произошло. Toate că în Republica Moldova poligraful nu este ca probă directă, dar chiar și organele de drept, desori, în cadrul urmăririi penale, când se află în impas, recurg la acest test poligraf, da? Și sper că acum, după ce am depus contestația, după ce s-a efectuat și testarea poligraf, respectiv rezultatele va vedea o țară întreagă. Și sper că pentru organul de urmărire penal, dacă nu au făcut ei ce trebuie la timp, o să privească emisiunea și o să mai afle niște informații noi, da? Sperăm că această cauză va avea o finalitate, dar o finalitate în felul următor, să fie cauza diferită instanță de judecată pentru judecare, respectiv persoanele care, într-adevăr, se fac vinovate, să fie trase la răspundere penală, după toată strictețea legii, niciun fel de condiționat, niciun fel de amendă, niciun fel de ore remunerate de muncă, să fie aplicată pedeapsa maximă. Și pe așa infracțiuni în genere, pedeapsa, eu sunt de părere că ar trebui să fie un pic mai mare decât o prevede la moment codul penal, pentru că este undeva așa, o pedeapsă destul de relativ, da, blândă pentru asemenea infracțiuni. Mi-e pare rău și pentru cei care au fost implicați și o să vă spun de ce. Consider că acești oameni pur și simplu nu au văzut altă realitate, la fel cum nici copiii lor nu văd, fiind acum amplasați în grija statului. Și
consideră o normalitate să propună fiului să facă sex cu o femeie care este de vârsta bunicii? Asta a fost glumă. Nu vă spărați, vă rog, eu nu vă judec. Ascultați-mă, ceea ce ați făcut, într-adevăr, nu este ceva omenesc. Eu sigur că voi consumați intensiv alcool și fără supărare, dar din cauza asta, foarte multe celule de gândire din capul dumneavoastră mor. Și de fiecare dată, când vă urinați a doua zi, după ce ați consumat foarte mult alcool, consumați mintea care v-a dat-o Dumnezeu la naștere, cu care țesutul nervos cu care v-ați născut. Și ce se întâmplă? Vreau chiar fiecare să audă acum. Consumul ăsta de alcool duce la transformarea în animal, unde a rămas doar instinctul, doar beneficii. Să o iau să-mi facă mâncare curat și să beneficiez de ea, de sex și să mai propun și la alți prieteni care sunt pe alături. Eu sincer vă cred că voi nu v-ați dat seama atunci la moment. Poate ați înțeles și urmă, dar din păcate a nu cunoaște legea, asta nu înseamnă că nu răspunzi după ea. Familie, ce vreau să vă spun? Într-adevăr, eu presupun că mama dumneavoastră nu se află niște condiții suficient de favorabile pentru tulburarea mentală de care suferă ea. Este posibil, într-adevăr, ca tatăl dumneavoastră să aibă un comportament agresiv sau poate violent față de ea și iarăși nu o judecăm, pentru că este extrem de greu, credeți-mă, să fii, să trăiești alături de o persoană cu tulburări în care tu nu înțelegi de ce a spus așa, de ce are un comportament, cum gândește și faptul că nu sunt legate între ele. Nu este o logică absolută. Eu vă înțeleg. Sincer vă spun, vă doresc să aveți putere să o duceți până la capăt, pentru că, din păcate, v-ați schimbat cu rolul cu mama dumneavoastră și acum trebuie dumneavoastră să aveți grijă de ea de la o vârstă atât de fragedă. În rest, celor care benevol ajută alți oameni, o plecăciune adâncă, tuturor le doresc succes și mă bucur că a ieșit această emisiune ca învățătură pentru alții. Aici încheiem. Liniște și pace vă doresc să aveți pe cei dragi mereu alături.